Вот она первым целым episod. Azi ne jucăm iar Brawl Stars cu prietena meu. Da. Bun, hai să începem că ne jucăm. Da, am postat acum să postez pe telefon că n-am mai făcut de mult Brawl Stars și nu știu dacă am băgat un video când am făcut 2000. 10.000, adică de trofee. Adică na, așa. Poate o să fac și pe contul mic. Bine, nu o să fac pe contul mic, adică na, că e mai greu. Da. Bravo, Filip. Dacă îmi plăcea, în joc mă refer, dar na. Ok. Și dacă îți place acest video, nu uitați să dați un like și un subscribe. Să strângeți noi câteva like-uri și subscribe să dați, adică sigur. Subscribe-ul e important, de ce tot mare? Da, ești mi-e frică de Frank. Că nu o să știe, bă, ești cât poți. Da. Bine, nu o să joc așa mult. După asta o să spun că filmez, să văd ce reacție o să aibă. Ce? Unde-i Piper aia? O, doamne! Nu! Lasă, mă! Bă, vezi că eu fac că-i dau rage. Eu dau rage. Of, du-te de acolo, nu, hai. Haide. Game now over. Hai, pleacă de aici că chiar. Game now cool. Da. Of, mi-a murit ăla. Nu mi-a murit, nu, mi s-a dus. Of, doamne, ce mă enervează încă ăia. N-ai ce să refaci, mă. Că uitau ce... Ce să refaci, mă? Uite, ăștia au 17, eu de-abia 5 am. Da, degeaba l-am mai pus. Sau poate. Poate, da, hai că poate a murit. Nu, da, bai! Bine, la... prietenul. Hai că spun acum că... Hai să vedem ce reacție să aibă. Hai să vedem, Ce? Sau ce? Ce? Cât am steluță. Ce? Eu văd să te lupt. Ce o să scrie? What? Scrie pe WhatsApp. Stați un pic să văd ce am sună. Da. Da. Hai zi.
Bun. Ok, da. Ce? O, bă, oare pe Pam? Fine, hai că eu îl iau pe ceva care arată că după pereți ar fi Barley. Hai cu Barley. Că dacă tot am skin-ul ăsta. Bun, la mine nu știu cât vei filma, cred că de vreo 20 de minute. Sau nu știu. Nu știu, voi ce faceți acum în carantină? Întrebare, că nu știu, cel mai mult acum joc pe telefon, fac teme, încă la școală online. Dar nu cred să merg eu la școală acum, serios. Că nu mi-s eu tânăr la copilă. Bă, dar tip, da, deci nu mai vreau să pierd. Deci dacă mai pierd o dată, eu dau rage aici cu viața mea. Bine, trebuia eu să aleg Barley acum. Eu nu înțeleg toată. Na, și regenerează viața, frate. Frate, ce mai viața asta, mai ales. Tot vine. Cum l-a pus? E, dacă nu vă dau eu ultimați, muriți. Deci da, nu vine să cred cum nu a murit ăsta. Nu! Hai că am spămat. Hai, bine, ia-le, tot. Bine. Ia-le, bine. Pe oricum murea, adică a murit de la focul meu și de la lui. Oricum, dacă am ultimata, what this is? Am vrut să dau aici ultimata. Vreau să mâncar și eu. E Max la asta în echipă. Cred că cu Max ăsta m-am întâlnit. Nu. Deci oricum. Da. Asta trebuie. O să tare am. Ursul. That's hard. Nu! Da, voi trebuie să știu. Cam nu mă doare. Bă. Of, dar nu pot nimeri. Nu, deci, uite cu câtă viață nu, deci nu pot nimeri. Bem. Iarăși fugi, că ter. Vreau să-i rețin lui, dar nu pot. Happy birthday to you. Happy birthday, îți ia foc. To you, my friend.
Happy birthday to you! Nu vine să cred, nu vine să cred, nu vine să cred cum te pop. Da. Ok. Hai că nu am dat, mă. Am ceva de gen. Bun, hai să vedem. Nu știu dacă v-ați uitat la videoclipurile care am postat pe laptop. Nu știu, nu le-am postat. Hai că filmez dacă e. Du-te că nu vine să cred cum am supraviețuit. Ce Panamera. Vreau să-mi iau Panamera. Panamera, fix Panamera mea acum. Păgicu că e corona. Du-te cât are asta! Băi, asta farmează până mor eu. Du-te, că nu te cred. Câtă viață o supraviețuit! Eu tot nu înțeleg. Deci, aia, nu știu dacă scăpăm de aia, da. Cred că nu scăpăm. Dar n-ai cum ce să faci, frate. Hai că încerc să scăp. Hai că fac și eu trofeu, dar că cred că am un Proud Box. Îl deschid. Ok. Am 1000. Lume. Nu vezi, cred. Nu cred că o să le iau. Stați, lume, un pic. Să mai brawlerul. Dacă o să le mișcat și dacă tot cu ăsta n-am chef. Hai cu Rosa. Să văd cine era bun. Nu știu că are pe cine. Că cine, nu știu dacă are. Vorbim prin mesaj. Nu vine să cred. Du-te de aici, du-te! Așa e. Lasă-ne nouă. Aoleu, n-am chef. Hai mă, las. Cum e... Hai mă, pleacă! Pleacă! Deci cum poate enerva copilul ăsta? Hai să vedem cu ce mai jucăm noi. Bun. Nu știu dacă... hai că îl iau. Ok, hai că ne-am făcut și noi cu... Nu, în astea, adică ne-am farmat. I'm further. Hai mă, că te-am bătut. Hai că ne-am farmat cu 12 din astea. Degeaba, mai dați cât vreți în mine, că toată mine. Deci nu-mi vine tot să cred că... De ce? Iai, nu. Deci are 18 din alea, deci dacă mare. Eu da mare rage. Hai, stai acolo. Bă, și m-a murit. Contează că el are mâncare, adică na. Nu te băga! Să bagă-te. Așa e. Care aici, mă, copil? Care copilul nu-i cu minte aici, mă? Care copilul nu-i aici? De ce stau tu loc? Deci dacă muream, serios, să pierd în acest moment.
Bun. Hai să îi zic, ok, hai că el dacă tot cu ăla rămâne, eu să iau puțin. Asta nu știu. Ok, hai. De ce șocogin ca să îl atrag și el cu are. Nu știu, am și pe cel mult am cu Star Power. Și gadget am și gadget. Eu nu pot să cam așa, dar nu știu. Aș vrea acum să iau gadgetul, dar nu știu, parcă mi-e așa, parcă nu mi-e așa. Știi ce, cred că o să le iau un episod de azi. Și o să vedeți. Deci nu îmi vine să cred mie. De ce pierd? Aoleo, nu, hai că dacă nu pierde. Hai că eu joc un bun. Bine, nu mă plângă, bă, nici nu căsesc cam mult. E bun, nu, așa de fel. Dacă ce trofee are, nu-și dau seama. Du-te, lasă-mă în pace. Dar lăsați-mă, ce... Doamne, autăți... Nu. Bun, acum e rândul eu să iau... Bun, e timpul. Nu ăsta. O să luăm asta. Nu luăm? Hai că luăm. Deci nu îmi vine să cred că am luat. Bun. Stai mă să văd că știu ce face. Ok, cred că vezi că eu... Am și ghețul puterile noastre. N-am mult am că... Oricum vreau să iau... Aș vrea să-mi pice. Deci vine și după mine. Aha. Da, că ăștia vin aici, au venit în masă de ei. Ei, nu știu, nici nu-i fain gheț, tu uite ce face. Nu! Nu, aici trebuie să iei range mare, deci neapărat range. Trebuie range mare. Trebuie range. Promote, stați mă pic să... Acum avem... Bun. Ok, stați numai că eu trebuie să iau ceva cu range mare. Nu Piper, că... cred că vreau The Baby-It. Vrea să intre în jocul ăsta, adică poate oricine să intre. Mai ales, puteți intra în clanul ăsta, pentru că nu. Am creat numai ca să fie așa, să am jocuri. Să creez prieteni. Stai, i-am dat 2 promoturi, adică. Bravo, Andrei, ești bun. Deci nu vine să cred, deci nu vine să cred. Bine! Du-te, ia-le! Hai, deci... Hai, ce bine, mă, să nu fugi! De ce te bagi? Eu asta nu înțeleg la rău. Nu te băga! Hai pe aici, mă, să spargem chestia asta. De ce mai dat și el 2 hituri când au văzut că... Ok, hai că l-am spart și noi chestul. Mai trebuie el cam să se ducă cel mai mult în față. Dar și ce crezi că a făcut? A făcut ceva chestie cu tot. Ce faci, mă? Bine, am așa. Bun, mai intrat. Tata m-a pus. Cameră, de ce? De ce? Nu vine să cred. Nu vine să cred.
Hai, măcar un trofeu. Nu zic nimic. Da, cred că... Stați-mă un pic să fac ceva. Sorry, bă, dacă te uiți la mine, dar na. Da, nu știu, mai intru joc cu acesta și gata, o să postez pe YouTube. Bă, deci dacă nu știu, că am făcut un video de 20 de minute. Da, am pus toată videoul meu să fie aici. Bine. Nu fugi! Nu! Vezi? Sus, nu! A, ba nu, ba da, trebuia. Stați că m-am un ochiul off. Bine. Hai, da. Sorry! Ma, bine că ai pus tu. Bă, eu trebuie să-l apăr pe ăsta, mă, că nu știu. Că nu știe, n-aștia, mă. Trebuie să-l apăr eu. Deci, și că-i pe lângă că-s bombele alea, doamne. Dați că eu mă apăr de turețile mele. De turețile astea. O noastre. A mele și-al urau. Că dacă tot e... Așa, hai că... Bă, deci ăsta pune bombe la fiecare din ăla. La fiecare power. La fiecare power cub. Great spot. O, doamne, bombele. Vieții. Nu, nu, iar a murit copilul. Nu, bă, iar a murit. Deci, bă, sunt trist. Deci, oricum poți și ăsta exagerează. Bă, dar câte bombe te pui? Bombițe astea. Nu pot pune bombițe să... Bă, măcar două în ăsta, nu? Sau ba, nu, da. Da? Da, ce să mai fac, lume? Da, bucurați-vă, am făcut un video sau să mai fac. Hai că mai dau numai un meci. 10 minute. Când... Acum lumea. Tot așa joc, eu tot așa joc. Tot așa. Deci, bă, nu ce îmi place cel mai mult. Ok, zice să am Mortis, dar nu. Eu nu o să fiu bun pentru că nu este așa bun cu Mortis. E greu, mă. Asta să fug cu lopata. Eu fug mai rapid, uite, și se vede. Da, acum nu vă trebuie să-mi dau eu damage cu... Adică nu fac nimic, dar... Bă, că n-am... Pe acum apar... Mortis contra, de ce că cam... Hero... Pe hai să vedem unde Mortis pe aici, că era... Nu, aici. Nu? Unde? A, uite Piper aia care... Deci Piper e cu Mortis. Deci să nu vine să cred mie că Piper e cu Mortis. Nu, fugi. Nu știu unde să mai merg. Și mi și înconjurat ce... Hai de capul meu. Nu, te bă, rămâne asta cu puțină viață. Ai grijă. Ai grijă. Hai că l-am făcut. Da, hai mă, cum e bun cu Mortis. Bine, nu mi-s așa bun încât să creză că... Nu, ăștia care sunt și nu știu să-și face. Nu ai ce să le faci că nu știu să-și face. Hai, și mi-e și frică de ăsta. Stai că-i dă în turetă. Da.
Nu! Nu! Credeam că trebuie să vină, nu. Era ce... Ba, nu! Ce că nu, băi? Da, lasă-mi mie, cine te crezi tu? Bine! N-am vrut să o mor. Sorry, băi. Bă, tine, frate, bă. Du-te, că nu vine să cred. Da. Lumea și așa câștigă un meci. Bun. Îi spun că nu mai pot. Ok, eu să-i scriu că nu mai pot acum. But... Opa. So... Să zic că nu mai pot mai bine la ce aici. Ok. Și aici să termine acest video. Nu uitați să dați un like și subscribe și noi să ne vedem data viitoare. Pa, pa!